Și te dăm voie să mărturisesc, văzând cartea la tine în mână, cu notițele, exact așa fac și eu cu cărțile din care învăț și nădăjduiesc să fie o carte din care învățăm, pentru că sunt lucrurile pe care eu le-am învățat și le-am pus în cartea aceasta. Asta urma să spun, tu ești prima care ai învățat mai întâi și apoi ai ales să ne dăruiești nou. M-am confruntat cu această disciplină a vieții, cu o rigoare, cu un cadru. Am crescut așa și la un moment dat am ajuns să mă întreb în relațiile pe care le-am avut de-a lungul timpului, măi, o fi ceva neregulă cu mine. Poate că ar trebui să fiu mai flexibilă, poate că sunt prea strictă cu programul, cu lucrurile pe care le fac. Și să știi că primul capitol este despre căutarea înțelegerii acestui cadru al disciplinei în psihologie. Și pe părintele de la Oașa l-am întrebat odată: părinte, uitați, eu scriu psihologia disciplină. El e prezent și ne-a... Da, este. Și sunt așa, slavă lui Dumnezeu că s-a întâmplat aceasta, pentru că până la urmă disciplina, mi-a spus el, este baza de la care noi trăim și conviețuim unii cu ceilalți și construim mai departe în viețile noastre și a celor de lângă noi. Și am zis, cum? Chiar așa, fără disciplină, noi nu am face nimic, Lavinia. Nici nu mă pot gândi, e cumva... Și apoi m-am gândit, Tani, că de fapt noi ca și copii, ca să creștem copiii noștri, au nevoie de o rigoare, de o disciplină, un performant asemeni, dar noi nu suntem performanți, dar totuși ne construim viețile, nu doar supraviețuim. Draga mea, ai făcut o distinție foarte clară între disciplină conștientă și disciplină inconștientă. Pentru că există obiceiuri pe care le avem și știm despre ele, ni le construim, și alte obiceiuri pe care nici măcar nu le mai băgăm în seamă, de foarte multe ori nesănătoase. Despre disciplina conștientă ne povestești tu în cartea asta. Da, despre măsura pe care noi o luăm atunci când vrem să creștem acea atenție asupra noastră. Și azi nu e o zi întâmplătoare, uite, cu creșterea atenției, 15 noiembrie, nu intrăm în post și ce faină e perioada asta de atenție. Da, mintea noastră conștientă obosește dacă ar fi atentă și să cumva să pună în judecată fiecare pas și fiecare acțiune. Și atunci facem pe pilot automat și avem o disciplină sau obiceiuri pe care nu le mai conștientizăm, însă e musai de la o etapă la alta ontogenetică să vedem cum sunt obiceiurile astea, să vedem dacă ni se mai potrivesc sau dacă putem să inserăm altele noi. Am aflat din cartea ta că creierul este foarte comod și preferă să facă lucrurile cu care este obișnuit. Da? Depinde de noi să-i dăm de mâncare ceva nou. Dar asta presupune muncă, asta presupune organizare, asta presupune disciplină. Creierul nostru este un organ făurit pentru supraviețuire și el merge pe calea pe care o cunoaște. Știe un drum și merge tot pe acel drum. Neuroplasticitatea creierului și ceea ce se studiază acum la nivelul creierului, al lobului frontal, cea mai ultima parte din neocortex, ne spune că aici conexiunile se întâmple, e nevoie să faci lucruri diferit. E nevoie să îndrăznești să faci lucrurile altfel. E nevoie să vezi cum ar fi să iei pe altă cale, să crești această rețea, această capacitate din creierul nostru. Tu, Lavinia, după o anumită vârstă, și noi am trecut de vârsta aia, da? Suntem în plină perioadă de acea anumită vârstă, în care se întâmplă să ne spunem: eu nu mai pot să schimb nimic, am foarte multe tabieturi. Ori această plasticitate cerebrală, cum o numesc cercetători, este determinată de atenție și de perseverență. Și s-a demonstrat că la orice vârstă putem schimba orice din comportamentul nostru. Da? Asta e o veste extraordinară. Deci nu îmbătrânim, pur și simplu, la nivel mental, se spune că omul are cea mai perfectă acuitate cognitivă, dacă putem să o numim așa, pe la 67 de ani. Așa că noi suntem în plină construcție, dăm voie să-ți spun. Suntem încă extrem de tineri, aș putea spune. Adică procesul de învățare nu se termină niciodată, cred. Depinde ce alegem. Depinde ce alegem, da. Putem să alegem confortul, putem să alegem tabieturile, putem să rămânem într-un cerc închis, dar putem să mergem, să extindem și asta înseamnă pur și simplu, exact ca și rețeaua interneuronală, înseamnă conexiune cu alți oameni, înseamnă o perspectivă nouă asupra vieții. Eu cred că toată viața suntem datori să învățăm și disciplina face parte nu dintr-o conduită de școală, ci dintr-o normă a vieții, un cadru al vieții, firesc, cumva. Mai întâi a fost cuvântul, da? Disciplina provine din latinescul discere, care înseamnă a învăța. Nu a învăța la școală, nu a învăța pentru școală, a învăța
pur și simplu. Se schimbă omul, noi nu ne schimbăm zi de zi. Schimbarea este o certitudine și este permanentă. Se schimbă perioada noastră ontogenetică, se schimbă celulele noastre, ne schimbăm toți în 7 ani, dacă e să ne gândim la nivel biologic celular. Cât de frumos e să privim personalitatea noastră, personalitatea unui individ, exact așa cu componentele sale, temperament, care e cumva născut, e firea noastră, dar caracterul, creativitatea, inteligența, știi, astea sunt în fișa postului, în misiunea personală a fiecăruia dintre noi. Lavinia, tu spui așa, atitudinea este una dintre cele mai semnificative valori pe care noi le avem. Și face parte și din personalitatea noastră. Felul în care ne poziționăm, de curând mi-am răspuns cumva și mai clar să pot să dăruiesc mai departe ce înseamnă un om de succes. Și un om de succes, ce are nevoie un om de succes până la urmă? Și sunt acolo niște competențe ce țin de inteligență, ce țin de creativitate, e partea după aceea afectivă, mindset-ul, felul în care gândim, să fie funcțional, nu disfuncțional, adică nu cu trebuie. Cu pot, mă străduiesc, fac tot ce pot, s-ar putea să nu, s-ar putea să da, să am aceste viziunea în ambele părți. Dar acele competențe, știi foarte fain, inteligența și creativitatea, în psihologie noi am auzit, se măsoară acum că prin autodisciplină poți să devii un om care construiește, care să aibă succes, chiar dacă n-ai fost înzestrat cu o inteligență și cu o creativitate, pentru că sunt oameni extrem de inteligenți, de capabili. Știm și la școală că unii învățam mai mult, alții învățam mai puțin. Și pentru mine a fost un wow, pentru că nu am fost un copil cel mai bun din clasă. M-am străduit, am învățat și această autodisciplină cred că m-a ajutat să mă bucur de momente, uite cum e această carte. Te rog să reținem cuvântul străduință, care este altceva decât perfecționism. Am aflat și asta din cartea Laviniei, vom reveni la subiect, dar până atunci aș vrea să mergem puțin înspre Viktor Frankl, care spune așa: între stimul și reacția noastră există un câmp pe care l-am putea numi alegere. Ce faină e, ce faină e alegerea. Știi cum îi spun eu acestei alegeri, acestui spațiu? Putere. Aici puterea fiecăruia dintre noi. E într-o carte descoperită acum despre emoții a lui Lisa Feldman Barrett, tot numesc pentru că mi-e foarte dragă, a apărut cu niște lucruri noi despre inteligența emoțională total diferite de ce era până acum, pentru că e normal ceea ce noi studiem despre creier acum, peste o zi, 10 zile, un an, 10 zile, 10 ani s-ar putea să fie doar o informație redundantă, pentru că tehnologia și ceea ce se întâmplă în studiu avansează atât de mult în partea aceasta. Și Lisa spune așa, la anemone, de exemplu, au doar neuroni senzoriali și motori. Primește informație, are un răspuns. Ei bine, la om mai există și niște neuroni de asociație. Senzorial, neuronii de asociație dau comanda motorie să acționezi sau nu. Și e atât de frumos, pentru că și din punct de vedere al fiziologiei creierului nostru și din punct de vedere, iată, psihologic, Viktor Frankl este extraordinar cu această pauză în care inspir și expir și s-ar putea ca reacția mea să fie cu totul și cu totul schimbată într-o acțiune în care mi-am dat voie să aleg cu puterea mea, care este cea mai bună acțiune. De asta se spune și tu ești de acord, firește, în legătură cu faptul că în momentele de furie este bine să nu reacționăm, să stăm o leacă, să ședem blânzi și abia apoi da, un inspir, un expir. Să ne deschidem gura, da? E foarte important să înțelegem că furia e o emoție firească, o avem zi de zi, fiecare dintre noi. Nu trebuie inhibată, nu trebuie anulată. Am nevoie să-mi exprim ceea ce mi se întâmplă, dar una e să fii agresiv și alta e să fii ferm. Și atunci când eu îmi dau acel timp să-mi iau această putere, pot să vin cu fermitate să-i spun celuilalt că mi-a încălcat valorile, că a spus lucruri care pentru mine sunt destabilizante, că m-a deturnat emoțional, că ce se întâmplă de fapt. Și intru în conversație și provoc un dialog
Și asta este comunicarea dintre noi, rezolvă orice furie la un moment dat și ne crește până la urmă. Tu îi spui mereu conectare. Cu voia ta am să o numesc comuniune, Lavinia. Comuniune. Îți mulțumesc. Cu oameni. Îți mulțumesc. Comuniune cu natura, comuniune cu Dumnezeu. Da. Până la urmă, ne întrebăm, există ceva mai important pentru creșterea noastră în viața asta decât comuniunea? Îmi place foarte mult cuvântul. Conectarea în spectrul acesta mental și îl folosesc cu studenții, însă comuniunea vine în câmpul inimii noastre, nu doar a minții noastre. N-am nicio îndoială că este ceea ce ne-a dat Dumnezeu ca să ne creștem unii pe alții, să-L vedem. Știi de ce a pus Dumnezeu ochii în această zonă și să nu ne vedem, ca să-L vedem doar pe celălalt și prin celălalt să ne vedem pe noi. Îmi place foarte mult vorba aceasta. Vreau să-ți spun că acum 2 săptămâni, una dintre studentele de la Medicină Generală mi-a spus la un moment dat: oare de ce mai credeți în continuare și e atât de puternică această convingere că noi prin ceilalți ne vindecăm și că suntem dependenți de o altă ființă umană? A fost pentru eu studentă foarte bună, citește enorm de mult și sunt studenți care la 18-19 ani au un bagaj cultural și o conștiință wow. Adică mă bucur să fiu în dialog cu ei. Și am avut mai multe schimburi. Am dat exemplu și acel studiu de la Harvard, cel mai lung pe 80 de ani, în care au studiat cei de la Harvard, că ne trebuie și un studiu care să fie, da, ca să credem, cum trăiește omul cel mai bine și cea mai lungă perioadă de timp fără să se îmbolnăvească. Rezultatul este nu mâncare, nu altitudine, rezultatul este o relație bună cu partenerul de viață, în principal. Relații bune în viața sa, în special cu partenerul de viață. Asta ne facilitează o viață lungă și sănătoasă. Devenim ceea ce trăim. Spun asta pe urmele lui Sorin Mihalache, da? Preotul. Da, pe care, mulțumită ție, l-am regăsit așa într-un moment important pentru mine. Devenim ceea ce trăim și suntem suma celor mai apropiați 5 oameni. 9. Asta a spus-o Jim Rohn. Da? Da, da. Dacă ar fi, să știi că zilele trecute mă gândeam că dacă m-ar întreba cineva care ar fi unul dintre sfaturile cele mai, sau să spun o sugestie tinerilor, să nu zic sfaturi, aș spune că e foarte important sunt foarte importanți oamenii cu care te însoțești la drum. Doamne, ne pot propulsa, ne pot crește sau ne pot ține pe loc și chiar ne pot lua din putere, din potențial, viziune foarte mult cei de lângă noi. Wow! Wow! Apropo de copiii noștri, adolescenți, apropo de... Doar că este nevoie ca noi să ne educăm pentru a găsi ustensilele necesare care să ne ajute să reperăm care sunt oamenii într-o creștere și care dimpotrivă la vin. Uneori simțim, intuim, dar nu întotdeauna. Ca să simți, ca să intuiești, ai nevoie să fii învățat să petreci timp cu tine, să-ți duci atenția în interior. Și ce frumoasă e că tot spun de atenție, știi că noi tot vorbim de atenție, dar e important să înveți să fii atent la tine printr-o introspecție, să te vezi cum ești, să-ți măsori pulsul, să-ți dai seama cum ești tu în interior din când în când, sau contemplația, nu? Că se spune că adevărurile din viața aceasta și adevărata cunoaștere ne vin prin contemplație, nu prin studiu. Dar ca să ajungi la contemplație, ai nevoie să lucrezi cu tine. Avem nevoie de lucru cu noi. Și mai e ceva important în economia vieții tale. Sub nicio formă nu e vorba despre o rețetă, ci e vorba despre ceea ce ție ți-a făcut foarte bine. Trezitul de dimineață, dacă se poate la aceeași oră, în cazul tău se poate la 5:30, ți-aș face o statuie pe chestia asta, Lavinia. Consumarea 1 litru de apă în prima oră după trezire, obligatoriu, 30 de minute minimum pe zi de studiu sau de lectură. Da? Cum să nu citim? Cum să treacă ziua fără să mai aduc un gând, o idee, să pot să dau mai departe? Cum să lăsăm atâtea cărți și atâția oameni valoroși pe care poate nu ajungem să-i cunoaștem, să nu ne conectăm, să nu ajungem în comuniune cu ei? Și iată că aceasta este forma prin care, și mai ales într-un domeniu, că fiecare dintre noi are un domeniu în care
vrea să cunoască mai mult, de care e pasionat într-un fel sau altul. Bine, avem social media, mai avem și altfel de social media, Netflix, eu știu, canalele de filme, care ne pot acapara. De asta ne țin într-un confort, ne pun un plafon și nu gustăm cu adevărat. Fericirea e un lucru pe care creierul are nevoie să-l învețe. Asta poate fi în continuarea. De ce să fiu atent? De ce să fiu perseverent? Pentru că astea mă duc în momente, în clipe, în care fericirea este cum anume trăim. Creierul îl avem pentru supraviețuire. Fericirea este o alegere pentru noi. O învățăm. Am să te citez, intenționam să închei întâlnirea noastră cu acest citat, dar îmi vine mănuș acum. Tu spui așa: poate că fericirea este simplă. Speranța, nădejdea și credința că drumul pe care ești este cel bun. Și ca să poți să vezi că e cel bun, să poți să-l simți, ai nevoie să-ți măsori pașii cumva. Ai nevoie să te vezi. Hai un pic la programul zilnic. Da. Care nu înseamnă îngrădirea libertății. Înseamnă faptul că noi suntem scutiți de foarte mult stres. Dacă avem un program riguros, orice apare peste acest program e mult mai bine gestionat. Îl citesc pe Martin Luther King, care spunea așa: am atâtea de făcut astăzi încât trebuie să mai stau un ceas în genunchi. Intervine în programul tău zilnic și al multora dintre noi, din fericire, Doamne, îți mulțăm, rugăciune. Pentru alții e meditație, pentru alții e contemplație, nu contează ce cale alegem. Important e să avem momentul acela în care mulțumim. Că despre asta e rugăciunea, în primul rând, Lavinia, nu? Despre mulțumire. Și o putem face, Tani, și în grabă spre lucru, oprindu-ne și admirând cele mai frumoase culori, sunt septembrie, octombrie, noiembrie. Din când în când, câte o clipă, câte un minut. Pe urmă învățăm și ne place. Și e suficient, nu e suficient un minut. Și vrei să stai 3 minute și după aia te duci la 5 minute și deja construiești creierul. Deja se schimbă chimia internă, deja fiziologia creierului se schimbă. Încă ceva, Lavinia. E foarte important, spui tu, în această carte, vă recomand din toată inima, Psihologia disciplinei se numește, vă readuc aminte, că fiecare dintre noi avem calități pe care le putem folosi în fiecare zi ca pe armele noastre secrete. Dar atenție, e nevoie să știm care anume sunt aceste calități pentru a ne înmulți talanții care ne-au fost dăruiți. Da? Și pentru asta ne-au fost dăruiți. Ca să dăruim din ei, ca să creștem cu ei pe noi și pe cei din jurul nostru. Cu toții avem un dar, cu toții avem de dăruit. Și știm că putem să învățăm de la oameni extrem de simpli, pur și simplu oprindu-ne o clipă. Putem să învățăm lucruri noi. Fluxul acela dăruire-primire. Yes. Da, exact ce spui tu în cartea ta. Cu eul autotelii pe care îl dezvoltă Mihaly și Csikszentmihalyi, nu știu dacă pronunț bine, dar este fantastic. Starea aceea pe care copiii ne reamintesc noi, dacă uităm mămicii, le vedem pe copii cum intră în starea aceea de flux, care se bucură pur și simplu, trăiesc acel moment. Și noi, atunci când gătim, atunci când facem orice în casă, oriunde am fi, profesional sau personal, putem să o facem cu bucurie. E o alegere. Ce antrenăm, aceea dobândim. Da. Nu-i așa, da. Lavinia? Cât de important ar fi să câștigăm lupta cu noi înșine? Cât de important ar fi să înțelegem că disciplina este, conform definiției pe care tu o placi cel mai mult, este, stai așa să te citesc, să nu greșesc, să faci ce este de făcut atunci când nu ai chef, să pui pe mut mașina de găsit scuze. Păi da. Vă sună cunoscut? Ne sună cunoscut tuturor, firește. Eram înainte de lansare, lansarea a fost joi și miercuri seara ploua mărunt afară. Și eu mi-am pus în program să alerg luni, miercuri și joi, pentru că am foarte multă treabă și pentru că aceste 3 momente din săptămână în care alerg sunt foarte bune pentru oxigenarea creierului, pentru starea de bine. Și nu mă bat de la program. Și Saskia, mergeam cu ea o lăsam la sport și eu rămâneam la stadion. Și Saskia îmi spune, copila mea: mami, plouă afară, cum o să alergi? O să zică toată lumea că ceva nu e în regulă cu tine. Și am zis, doar picură, știi? Puteam să mă opresc, să spun, picură afară, nu alerg.
Așa de fain a fost, Ani, odată că am învins acest gând, că am urmat disciplina pe care mi-am propus-o și că mi-am făcut și un masaj facial, așa, cu picurii de ploaie, că nu era frig. Știi, dacă vrei să schimbi perspectiva și să vezi, ca și un om, dacă vrei să-l vezi de bine, îl vezi de bine. Dacă vrei să-l vezi și să-l găsești de rău, la fel poți să faci. Păi, cum, Lavinia, nu spuneai tu că noi vedem în ceilalți ceea ce noi înșine suntem? Minunat! Atunci trebuie să ne construim. Cunoaște-te pe tine însuți. Va, eu tot asta spun cu tuturor oamenilor cu care lucrez. E un moment extraordinar să ne cunoaștem pe noi înșine, pentru că vine tehnologia, care acum când ies de aici, de la tine în dimensiune, spune că am 12 minute până acasă. Da? Adică ne va cunoaște ea mai bine decât noi și atunci va fi și mai comod, ne va fi și mai greu să ne pornim, să facem ceva, să ne antrenăm. E foarte la modă sintagma inteligență emoțională, se discută foarte mult despre asta. Tu îmi spui așa, inteligența emoțională este conexiunea perfectă, colaborarea fructuoasă între rațiune și emoție. Nu e suficient să-mi știu emoțiile, cu toate că ăsta e primul pas și e foarte important să ni le știm și să înțelegem că emoțiile fac parte din viață și toate venite cu o informație. Ne propulsează în a înțelege mai bine despre noi, despre ceilalți, despre viață. Ei bine, avem nevoie la un moment dat să le vedem și funcționale. Știi că una este să fii trist și alta este să fii deprimat, de exemplu. Tristețea e firească. Da, e firească, adică e următorul pas e o problemă. Da, avem nevoie să le punem acest cadru de funcționale și mai apoi, bineînțeles, trebuie să trecem prin filtrul rațional. Nu ne putem lăsa prada emoțiilor, pentru că noi suntem construiți cu acest neocortex care vine să regleze cu totul, să ne dea rațiunea lucrurilor, să avem discernământ. Și în inimă sunt vreo 50.000 sau de milioane de neuroni? Încă nu știm, dar Am aflat asta duminică. Și tubul digestiv are 2 straturi de celeule. Am fost la conferința neurologului Constantin Dulcan duminica asta. Mulțumiri Centrului de Cultură și Artă al județului Timiș și CJT pentru oportunitatea despre care vorbesc acum. Și am plecat de acolo cu o treabă pe cât de simplă, pe atât de grozavă pentru fiecare dintre noi. Profesorul Dulcan spunea așa: stomacului îi ordoni, dar cu inima vorbești frumos. Da. Mă gândesc cât de prețioase trebuie să fie informațiile și cât de mult am învățat de la oameni precum Constantin Dulcan, să înțeleg, să-mi dau voie să caut mai departe, pentru că e vorba de căutare, să înțelegi mai departe cum funcționăm. Și când vine cineva, în cazul de față Robin Sharma, și îți spune îndoiala nu este o opțiune, capeți și mai multă încredere și te apuci de lucru și mai serios. Și mașina aceea care fabrică scuze, da, este, să mă iertați, în fundul de barale. Pentru că așa vrem noi, pentru că așa alegem noi să fie. Tot mai putem să dăm vocea aceea care ne sabotează tot să o auzim tot mai încet și să lăsăm această hotărâtă voce a alegerii conștiente, mature, raționale, să fie la putere într-un fel sau altul. Ce fain ar fi. Lavinia, oare concluzia întâlnirii noastre ar putea suna așa? Disciplina nu este același lucru cu rigiditatea. Disciplina este opusul haosului și nu al spontaneității. Viața e ca o albie de râu. Pe o parte este armonie, pe o parte haos. Echilibrul nostru este între cele a merge cu bine între cele 2 maluri. Atunci când am alergat pe ploaie, n-am fost rigidă și mi-am urmat programul. Am fost flexibilă și m-am adaptat mental mediului de afară, bucurându-mă de ce am atunci. Da. Mi-ar plăcea foarte mult să fie valabil pentru toți cei care ne privesc acum o zicere pe care Părintele Teofil a preluat-o de la Arsenie Boca, anume că cea mai lungă cale e cea care duce de la urechi la inimă. Să vă fie scurtă calea asta, dragii mei, și faceți bine de căutați cartea Laviniei Bratu, Psihologia disciplinei, pentru că firește că tot ceea ce tu scrii aici este de regăsit și în alte părți, dar felul în care l-ai sintetizat l-aș putea numi un manual. Un manual de creștere înspre ceea ce ne dorim.
fiindcă ce e mai important decât să fim în acord cu ce ne dorim să fim. Cu oameni am reușit acest lucru. Adriana Roman a fost cea care mi-a fost alături și mulțumesc. Cu oameni alături lucrând și eu am avut curaj să pun toate acestea. Am uitat de perfecționism. Mă interesează în mod direct, într-un minut Lavinia. Perfecționismul nu e strădanie. Este un zid pe care îl construim în jurul nostru. Ca să mă plac ceilalți, ca să fiu suficient de bună, ca nu cumva să greșesc și să nu mai fiu iubit sau să nu mai fiu acceptat. Și atunci îmi înalți un zid și mă arăt celorlalți atunci când eu consider că am făcut lucrurile perfect sau când este perfecțiune. Însă, uite, un perfecționist va accepta foarte greu un feedback, pentru că e foarte sensibil și el s-a gândit că deja este perfect ce a făcut. Și atunci rupe relația cu celălalt. Perfecționismul este un mod prin care ne apărăm, de fapt. Ne tăiem din curaj, din vulnerabilitate când suntem perfecționiști. Ai muncit mult să depășești faza asta, Lavinia. Slavă lui Dumnezeu! Și muncesc în continuare, Tani, cu mare drag. Ce minune poate fi mai mare decât aceea că sunt în viață, că suntem în viață în acest moment. Și că suntem împreună, nu doar noi două, nu doar împreună cu toată echipa asta grozavă a studioului TVR Timișoara, care îi mulțumesc de fiecare dată, ci și împreună cu domniile voastre. Vă mulțumim pentru că ne-ați fost alături în parcursul acesta, iar psihologia disciplinei să vă fie, v-am spus, nu pe noptieră, ci pe masa din sufragerie cu creionul lângă. Îți mulțumesc, Lavinia.